Ancora, domnule McGill! Monstru este doar un pește zburător, Scooby. Pește zburător? Hai, băieți, trebuie să mai dormim și noi, nu credeți? Noapte bună, peștișor zburător! Zoinț, ce s-a întâmplat? Cred că a leșinat. Fantomă, fantomă! Fantomă? Unde, Scooby? Fantome! Și monștri! Oare cum să cred că ai plecat de lângă mine? Oare cum să cred în brațe la nu știu cine?